Iubiți frați și surori, aș vrea să vă salut cu toată bucuria în dimineața aceasta, să fiți binecuvântați de Domnul. Aș vrea să vă invit să stăm ridicați și haideți să începem dimineața aceasta binecuvântată, lăudând numele Domnului pentru brațul Lui atotputernic, care și în săptămâna aceasta ne-a păzit, ne-a binecuvântat. Familiile noastre, copilașii noștri, toți cei dragi ai noștri. Și se cade ca și în dimineața aceasta să lăudăm acest nume măreț, să lăudăm pe Domnul nostru, pentru că mare este numele Lui și foarte vrednic de laudă, spune psalmistul. De aceea, haideți să ne deschidem inimile, haideți să lăsăm îngrijorările, să lăsăm toate celelalte lucruri, chiar dacă este greu, spunem noi. Haideți să ne uităm la Domnul, la bunătatea Lui, la harul Lui, la dragostea Lui care ne cuprinde și în dimineața aceasta. De aceea, haideți să cântăm împreună. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. În această dimineață îl binecuvântăm pe Dumnezeu că a fost de partea noastră, îl binecuvântăm pe Dumnezeu că ne-a dat putere, ne-a dat sănătate și putem să-L binecuvântăm pe Dumnezeu. Spunea psalmistul în psalmul 91, Cel ce stă sub ocrotirea celui prea înalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred, binecuvântat să fie numele Domnului. În această dimineață, pentru toți care ne urmăriți live
Dorim ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și dorim ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste casele dumneavoastră. Ne bucurăm că Dumnezeu a fost de partea noastră și Dumnezeu a fost scutul nostru, protecția noastră. De aceea, în această dimineață, nu dorim să facem altceva decât să-i mulțumim lui Dumnezeu și să spunem: Doamne, îți mulțumim că ne-ai dat această ocazie să putem să stăm, să fim ocrotiți sub aripile tale. Binecuvântat să fie numele Domnului. De aceea îl binecuvântăm pe Dumnezeu în această dimineață și dorim să-i mulțumim Domnului pentru că El este de partea noastră și va fi și în continuare. Amin. Doamne, te binecuvântăm.
Spunea Pavel Corintenilor în 2 Corinteni, capitolul 9, de la versetul 15, mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu pentru darul lui nespus de mare. Sau într-o altă traducere spune pentru darul lui nemaipomenit. În următoarea cântare vrem să cântăm despre acest dar nemaipomenit pe care l-am primit de la Dumnezeul nostru. Ceea ce s-a întâmplat acum 2000 de ani este nemaipomenit, nu se va mai întâmpla și nu s-a mai întâmplat și nici se va mai întâmpla vreodată. Cântarea pe care o cântăm spune: ai deschis cerul tău, ai lăsat slava ta și ai venit, pentru mine un biet păcătos. M-ai iubit așa mult că ai murit la calvar, să deschizi ochii mei, să înțeleg și să te slăvesc. Haideți să continuăm să stăm în închinare în prezența lui Dumnezeu, să-i mulțumim pentru darul lui nespus de mare și numele lui să fie binecuvântat. Ai deschis cerul tău, ai lăsat slava ta și ai venit. Pentru mine un biet păcătos. M-ai iubit așa mult că ai murit la calvar. Să deschizi ochii mei, să înțeleg și să te slăvesc. Pentru cântec speranță și rază de soare, lumină și pace, de-a mea cărare. Pentru tot ce tu îmi dai, mulțumesc. Pentru zâmbetul tău înscris printre stele, mângâierea ta în clipele grele. Pentru dragostea ta revărsată în mine, mă închin, recunosc că ești Domn și rostesc mulțumesc. Pentru cântec speranță și rază de soare, lumină și pace, de-a mea cărare. Pentru tot ce tu îmi dai, mulțumesc. Pentru zâmbetul tău înscris printre stele, mângâierea ta în clipele grele. Pentru dragostea ta revărsată în mine, mă închin, recunosc că ești Domn și rostesc mulțumesc. Când la tine am venit, cu povara mai grea m-ai primit. Sufletul l-ai mântuit. De atunci viața mea ți-am predat, o Iisus. Fiul celui preanalt m-ai făcut prin sângele sfânt. Pentru cântec speranță și rază de soare, lumină și pace, de-a mea cărare. Pentru tot ce tu îmi dai, mulțumesc. Pentru zâmbetul tău înscris printre stele, mângâierea ta în clipele grele. Pentru dragostea ta revărsată în mine, mă închin, recunosc că ești Domn și rostesc mulțumesc. Pentru cântec speranță și rază de soare, lumină și pace, de-a mea cărare. Pentru tot ce tu îmi dai, mulțumesc. Pentru zâmbetul tău înscris printre stele, mângâierea ta în clipele grele. Pentru dragostea ta revărsată în mine, mă închin, recunosc că ești Domn și rostesc mulțumesc. Dacă-ți genunchii, Iisus, e aici, ridică mâini curate spre cer. Tronul de mărire e în fața ta, slava se coboară din cer. Îndrăznește-ne, intră în locul sfânt, spălat în sângele mielului. Vino cu cântări de mărire, Osana mielului prea sfânt.
ce te apasă mereu. Mâna lui Iisus poate vindeca, rana și păcatul de greu. Pacea ce coboară din cerul sfânt, dragostea și roadele ei, înțelepciunea și credința de neclintit, totul poți avea doar să crezi. Rege al regilor, Domn al domnilor, Iisus, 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 Rege al regilor, Domn al domnilor, Iisus, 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 Iisus. După aceste cântări, cred că cu toți putem zice că avem un mare Dumnezeu. În următoarele clipe vă chem să reocupați locurile și împreună cu mine să deschideți Sfânta Scriptură în Cartea Daniel, capitolul 2, cu versetul 20, care spune: Daniel a luat cuvântul și a zis: Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu din veșnicie în veșnicie. A lui este înțelepciunea și puterea. El schimbă vremurile și împrejurările. El răstoarnă și pune împărați. El dă înțelepciune înțelepților și pricepere celor pricepuți. El descoperă ce este adânc și ascuns. El știe ce este în întuneric și la el locuiește lumina. Pe tine, Dumnezeul părinților mei, te slăvesc și te laud, că mi-ai dat înțelepciune și putere și mi-ai făcut cunoscut ce ți-am cerut noi, căci ne-ai descoperit taina împăratului. O mare rugăciune care rostea Daniel. Dar eu cred că mai mare a fost contextul în care el a venit înainte Domnului și a înălțat această rugăciune. Dacă citim capitolul anterior, vedem că Dumnezeu a împlinit o promisiune care făcea poporul lui Israel și a spus: cât timp mă veți căuta și veți sta aproape de mine, vă voi binecuvânta și veți prospera. Însă dacă vă veți întoarce înapoi înspre Dumnezeilor căruia ați slujit și nu vă veți întoarce la mine, veți fi duși robi în țări străine. Și vedem că așa și s-a întâmplat. Poporul Israel și mai ales această împărăție Iuda s-a depărtat de Dumnezeu și Dumnezeu și-a împlinit promisiunea. Și vedem și ne spune Biblia că în acest popor era o seminție de împărați și de boieri și aceștia erau fără nicio tăsătură, erau înțelepți în toate privințele și erau frumoși de chip. Vedem că erau niște tineri care erau credincioși Domnului și chiar dacă aveau poate un viitor cu o mare promisiune că într-o zi vor stăpâni peste această împărăție și că aveau multe promisiuni care și-au imaginat ei, că erau elita țării, că aveau multe binecuvântări, vedem că nu s-au întâmplat așa poate cum ei și-au așteptat. Poate s-au așteptat să fie împărați, să aibă multe bogății, însă din pricina poporului au fost duși în robie. Și a fost greu pentru ei, mă gândesc. A fost o situație complet diferită de ce și-au imaginat, de ceea ce s-au așteptat. Însă vedem că totuși Dumnezeu a fost cu ei. Și vedem că împăratul Nebucadnețar, care stăpânea peste acest popor, avea obicei să-și adună cei mai înțelepți oameni de pe lumea aceea în jurul său. Și făcea parte din această parte și 4 tineri, și anume Daniel, Hanania, Mișael și Azaria. Și ce este deosebit la acești tineri este relația lor cu Dumnezeu. Și vedem că chiar dacă au fost duși într-o țară străină, toate s-au schimbat complet și nu mai știau poate ce să facă. Știau că este o singură constanță în viața lor și aceea este Dumnezeu. Și așa cuvântul Domnului ne arată și ne spune că ei au decis să nu se spurce cu lucrurile care le găseau acolo în Babilon.
Nu, au ales să nu se spurce cu mâncarea care mânca împăratul și care le dădea la fel și înțelepților de pe vremea aceea. Și au decis să-L urmeze pe Dumnezeu și să rămână Lui credincioși în veci. Și mai ales în viața acestui om, Daniel, vedem că viața lui nu a fost simplă. Și vedem că chiar dacă el a ales să-L urmeze pe Dumnezeu, avea parte de multe necazuri. Însă Dumnezeu întotdeauna a fost cu el. Merită Dumnezeu să fie înălțat pentru aceasta. Și vedem din pricina că a fost înălțat de către împărat, a fost și pus la încercare. Avea de făcut o meserie a citirii în stele și a cunoaște tainele împăratului. Și vedem că în una din zile, împăratul acesta, Nebucadnețar, avea un vis. Avea un vis și mult îl frământa și nu știa ce să facă, ce are de însemnat acest vis. Însă ca să cunoască că acești tălmăciri sunt adevărate, aștepta și să îi se spună ce visa. Și noi poate ne întrebăm, dar cum să știi acest lucru? Cum să cunoști visurile unui om? Și această întrebare și-au pus și atunci cititorii în stele, magii și toți înțelepții acestei împărății. Și pentru că niciunul n-a fost în stare să-l tămăcească și să cunoască acest vis, împăratul Nebucadnețar a decis să fie omorâți toți înțelepții. Însă vedem că între toți acești oameni care au fost înălțați de împărat, a fost unul singur care a cunoscut răspunsul. Și el știa că răspunsul este la Domnul. Și el, în pricina stării în care se găsea, că au fost omorâți, poate oameni cu care lucra în fiecare zi, oameni cu care se întâlnea în fiecare zi, poate chiar și prieteni, el a ales să vină cu această problemă înainte Domnului. Și a mers la acești 3 tineri și prietenilor lui și a spus, haideți împreună să venim înaintea Domnului și să ne rugăm. Haideți să venim să rostim o rugăciune înaintea Domnului, căci El este Cel care cunoaște toate. Și poate și noi în această dimineață ne găsim într-o robie spirituală. Poate și noi ne găsim într-o stare în care nu găsim nicio lumină la sfârșitul cărării noastre. Poate și noi suntem frământați și nu mai știm încotro să alergăm. Și în această dimineață, cuvântul Domnului ne spune să venim înaintea Domnului. Cu păcatele noastre, cu problemele noastre, cu îngrijorările noastre. Vedem că Daniel, în toată viața lui, s-a încrezut în Dumnezeu. Și prin faptul acesta, el nu avea întotdeauna parte de mari binecuvântări. Nu întotdeauna avea viață simplă, nu întotdeauna a fost cutit de încercări, ci chiar împotrivă. Vedem că oamenii din jurul lui au văzut lucrul acesta, că era temător de Dumnezeu. Și acest lucru îi deranja. Și vedem că în societatea noastră găsim acești fel de oameni, care se uită la noi poate cu dispreț și se întreabă, oare chiar crede ceea ce și spune? Și la fel ca Daniel, noi suntem chemați ca nu doar să spunem și să rostim aceste cuvinte, ci și să le trăim. Vedem că Daniel în toată viața lui avea un obicei să se roage de 3 ori pe zi, indiferent de oamenii care erau în jurul lui și de legile care erau pus de stat și de guvernul a timpului acestuia. Și ce noi trebuie să înțelegem este că, indiferent de situația în care ne găsim, întotdeauna trebuie să venim înaintea Domnului în rugăciune. În odăița noastră, în ascuns, dacă este nevoie, dar întotdeauna să facem acesta fără să ne fie teamă de lucrurile care sunt în jurul nostru. Vedem că Daniel putea să facă multe lucruri. Putea să se înspăimânte, să se ascundă de oameni. Însă el a ales să-L caute pe Dumnezeu lui, că știa că la el o să găsească un răspuns. Și în această dimineață vă chem împreună cu mine să stăm în rugăciune și să ne rugăm Domnului. Să venim înaintea Lui cu situația noastră, că El o cunoaște. Că El cunoaște și răspunsul și El știe cum să facem mai departe. Pentru noi poate este o situație nemai văzută. Poate pentru mulți dintre noi nu mai știm încotro să alergăm. Însă întotdeauna la Dumnezeu este răspunsul. Și cu acest gând vreau să intrăm în rugăciune și să ne rugăm Domnului. Ca la fel ca Daniel, să ne rugăm și noi,
ca Domnul să ne întărească în clipele acestea, ca El să ne dea înțelepciune și pricepere, ca El să ne binecuvânteze și la fel ca și Daniel să ne facem și noi acest obicei, să ne apropiem de Dumnezeu în fiecare zi și să căutăm o viață aproape de Dumnezeu. Amin. Intrăm în rugăciune pe genunchi.
Îl binecuvântăm pe Dumnezeu în această dimineață și îi mulțumim că a fost de partea noastră până aici. Îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat această ocazie ca să putem să ne rugăm Lui. Spunea în Matei, în capitolul 11, veniți la mine toți cei trudiți și împovorați. Avem ocazia ca să-i spunem Domnului totdeauna problemele noastre și în cămăruța noastră și când ne întâlnim așa puțin la biserică, dar îi mulțumim lui Dumnezeu că El ne dă ocazia aceasta ca să-i spunem Lui problemele noastre. Și spune cuvântul Domnului mai departe, căci jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. Haideți să luăm jugul Domnului Iisus Hristos. Sunt atâtea feluri de juguri care putem să le luăm, dar jugul lui Hristos este un jug ușor. Și rugăm pe Dumnezeu ca să ne dea putere, ca să putem să înaintăm. Și ce rău, să nu aibă de câștigat nimica de la noi. Pentru că El încearcă de fiecare dată ca să pună jugul Lui și jugul Lui celui rău este un jug greu. Ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvinteze frățietatea de pe întreg pământul, frați, surori și copii, să ia jugul lui Hristos. Amin. Vom cânta pentru slava Domnului o cântare. Și în timpul acestei cântări, aș vrea să ne ridicăm în picioare și vom face și colecta și zice ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și la această lucrare și inimile noastre să primească prin această cântare o îmbărbătare. Amin. Astăzi pe Domnul, suflet zdrobit de patim, laudă-L printre suspine, laudă-L printre lacrimi. Drumul slavei trece și pe la cruce, știu în genunchi să-L urce. Mare să-ți fie credința, roagă-te și fii tare, nu ocoli suferința, ea îți va da răbdare. Drumul slavei trece și pe la cruce, credincioșii știu îngerii
genunchi să-l urce. Slăvit să fie Domnul! Vă doriți să deschideți Cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia după Ioan, la capitolul 17, capitol în care Ioan scrie rugăciunea Domnului Iisus Hristos dinainte de a pătimi, de a suferi. Aș vrea să citesc 3 versete, versetul 21, versetul 22 și versetul 23. Ioan, capitolul 17, versetul 21, 22 și 23. Haideți să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Mă rog ca toți să fie una, cum tu, Tată, ești în mine și eu în tine, ca și ei să fie una în noi, pentru ca lumea să creadă că tu m-ai trimis. Eu le-am dat slava pe care mi-ai dat-o tu, pentru ca ei să fie una, cum și noi suntem una. Eu în ei și tu în mine, pentru ca ei să fie în chip desăvârșit una, ca să cunoască lumea că tu m-ai trimis și că i-ai iubit cum ai iubit pe mine. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Este bine că este din nou duminică, este bine că suntem în jurul cuvântului lui Dumnezeu și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Domnul să-i binecuvinteze pe cei care prin intermediul internetului sunt alături de noi, acolo unde sunteți, fiți binecuvântați de Domnul. Este cel mai frumos timp, timpul în care stăm în a lăuda pe Domnul, timpul în care stăm în jurul cuvântului, timpul în care ne apropiem de Dumnezeu. Și zic ca Dumnezeu să binecuvinteze întreaga Biserică Speranța. Una dintre dorințele Bisericii Speranța, care a fost exprimată la începutul acestui an, a fost faptul că ne dorim ca și biserică să ne maturizăm în fiecare zi, să devenim tot mai maturi spirituali. Atunci când Dumnezeu l-a creat pe om, l-a creat cu dorința de a avea relații. Dumnezeu l-a creat pe om cu dorința ca în fiecare zi să aibă o relație cu El. Și dacă ne uităm în Genesa, vedem că Dumnezeu în fiecare zi, în răcoarea zilei, stătea de vorbă cu Adam. Apoi, după ce lui Adam i-a creat-o pe soția lui, pe Eva, pentru că Dumnezeu i-a zis că nu este bine ca omul să fie singur, nici din punct de vedere sentimental, și așa lui Adam Dumnezeu i-a făcut-o pe Eva, de aceea ne și căsătorim, de aceea tinerii se căsătoresc, de aceea avem relații. Nu este bine să fim singuri nici din punct de vedere fizic, de aceea Dumnezeu a creat comunitate de oameni. Dumnezeu, dacă ne uităm în Vechiul Testament, vedem că și-a ales un popor, a creat un popor, poporul Israel, pe care Dumnezeu de-a lungul istoriei l-a condus prin biruințe, chiar dacă de multe ori a trebuit să-l mai și mustre, a trebuit să-l și pedepsească, Dumnezeu a condus poporul Israel, făcând o comunitate frumoasă. Apoi nu este bine să fim din punct de vedere spiritual, să fim singuri, pentru că Dumnezeu a instituit în Noul Testament, după ce Domnul Iisus a venit și a reconciliat relația dintre om și Dumnezeu, Dumnezeu a instituit cea mai frumoasă comunitate, biserica. Și nu este bine să fim singuri, de aceea e bine să aparținem de o biserică și anul acesta, poate mai mult ca în alți ani, ne dorim ca Dumnezeu să ne ajute să ne maturizăm din punct de vedere spiritual. Comunitatea a fost planul lui Dumnezeu pentru om. Atunci când vorbesc de comunitate, mă refer la un grup de oameni care au valori comune, care au interese și o credință comună. Atunci când vorbesc de comunitate, vorbesc de Biserica Speranța, o comunitate plăcută lui Dumnezeu, o comunitate în care Dumnezeu se prezintă ori de câte ori venim la închinare. Poate cuvântul acesta pentru tineri e puțin mai greu și nu înțeleg ce înseamnă comunitate. Aș putea să zic în germană Gemeinde. Cred că zic bine. La nivel de comunitate, o comunitate de oameni. Aș vrea ca Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Speranța, să fie o comunitate care să iubească maturizarea. Una dintre lucrurile pe care mi le-am notat aici este faptul că biserica este locul unde oamenii se adună să laude pe Dumnezeu. Biserica este locul unde oamenii se adună să se închine înaintea lui Dumnezeu, este locul în care predicarea este făcută cu putere în prezența lui Dumnezeu. Biserica este locul unde Dumnezeu se prezintă, iar cei care ascultă slujirea, indiferent de ce fel este, îl cunosc pe Dumnezeu și se întorc la Dumnezeu. Îmi doresc ca Biserica Speranța să fie locul unde Dumnezeu se prezintă de fiecare dată. Să fie locul unde oamenii care vin, indiferent cât de săraci suntem, dacă pot să spun din punct de vedere spiritual, este locul unde ne maturizăm pe zi ce trece, să devenim după voia lui Dumnezeu, iar Dumnezeu să-și naște chipul lui în noi.
atunci când ieșim afară, dincolo de zidul acestei biserici, oamenii să zică cu oamenii ăștia că e ceva special. De ce? Că l-am cunoscut pe Dumnezeu. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Una dintre specificul bisericii mature, dacă pot să spun așa, și lucrul despre care vreau să vorbesc în dimineața aceasta, este unitatea. Biserica matură din punct de vedere spiritual este caracterizată de unitate. Atunci când am citit aceste versete, rugăciunea Domnului Iisus Hristos care se ruga lui Dumnezeu și îi spunea: Doamne, vreau să fie și ei una cum suntem și noi. Poate cel mai frumos exemplu pentru unitate este Trinitatea. Ne uităm și vedem că așa de frumos se ruga Domnul Iisus Hristos și zicea: noi suntem una. Doamne, vreau ca și comunitatea, vreau ca și biserica să fie una. Poate ziceți că este greu ca Biserica Universală să fie una, pentru că avem culturi diferite, avem poate multe lucruri diferite care țin de țară sau de zonă. Dar aș vrea să vorbesc în dimineața aceasta despre biserica locală. Biserica locală în prezența lui Dumnezeu dă dovadă de unitate. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Așa de frumos spune și Pavel spunea Efesenilor în capitolul 4, versetul 2 și versetul 3. Cu toată smerenia și blândețea, cu îndelungă răbdare, îngăduiți-vă unii pe alții în dragoste și așa de frumos, căutați să păstrați unirea Duhului prin legătura păcii. Amin. Îmi place și m-am gândit zilele acestea, oare de ce spune păstrați unirea Duhului? De ce să păstrați această unitate? Pentru că poate de multe ori auzim spunându-se să facem unitate, să creăm noi unitate. Atunci când Dumnezeu a lăsat biserica, Dumnezeu este prezent prin Duhul Sfânt în biserică și El creează unitatea. Noi ceea ce trebuie să facem este să păstrăm această unitate. Îmi doresc pentru anul 2021 ca Biserica Speranța să fie o biserică care să dovedească că este unită. Vom fi o biserică unită atunci când vom înțelege că biserica nu este formată din oameni perfecți. Este formată din oameni cu greșeli, oameni cu slăbiciuni și mă refer în primul rând la mine. Dar oameni care caută să-L cunoască tot mai mult pe Dumnezeu. Va fi o biserică unită atunci când vom începe să, așa cum spunea Pavel Efesenilor, să ne îngăduim unii pe alții. Suntem așa de diferiți din punct de vedere fizic, din punct de vedere social, din punct de vedere material, din punct de vedere cultural. Venim din diferite zone ale țării, dar aici când venim toți avem aceeași valoare în ochii lui Dumnezeu. Nu e unul mai important decât ceilalți. Toți împreună suntem valoroși în ochii lui Dumnezeu și avem preț în ochii Lui. Biserica nu este locul unde trebuie să ne judecăm unii pe alții. De ce? Pentru că poate avem anumite defecte diferite unul de celălalt. Suntem noi diferiți, poate din punct de vedere fizic, dar lucrul acesta trebuie să fie pentru noi o bucurie că împreună ne leagă dragostea lui Hristos și El a lăsat unirea Duhului, pentru că noi avem același Duh și zic ca Dumnezeu să ne umple pe toți de Duhul Sfânt. Atunci când vorbesc de unitate, vreau să vorbesc în această dimineață despre 3 lucruri care caracterizează unitatea bisericii. Primul lucru care caracterizează sunt relațiile frățești adevărate, relațiile bune pe care Dumnezeu le-a pus în Sfânta Scriptură. Mă uitam zilele acestea și ascultam, vorbind autoritățile austriece despre acest fenomen al pandemiei, al COVID-ului și spuneau că spitalele sunt pline la un moment dat, nu mai sunt locuri la terapie intensivă, dar spunea că oarecum situația s-a întors puțin invers. Cea mai mare aglomerație este în spitale datorită faptului că oamenii au intrat în depresie. Rata de sinucidere a crescut teribil de mult, spun autoritățile austriece, în rândul tinerilor, în rândul adolescenților, în rândul oamenilor singuri. Pandemia aceasta a scos în evidență un lucru, că într-o lume a rețelelor sociale, în care, egal că e Signal, că e Telegram, că e WhatsApp, că e Facebook, că e Instagram, mai sunt și altele, într-o lume a rețelelor de socializare, într-o lume a faptului că avem mii de prieteni online, virtuali, devenim tot mai singuri și oamenii sunt tot mai singuri și suferă de singurătate, de depresie și mulți își iau viața. Ori Dumnezeu ne cheamă la a avea relații. Una dintre cele mai frumoase imagini ale Bibliei ne este relatată în Luca, în capitolul 5, începând cu versetul 17 până la versetul 26. Nu stau să o citesc. Este acel episod în care Domnul Iisus era într-o casă, predica cu putere și spune că la un moment dat au venit acolo 4 oameni cu un bolnav. Au venit acolo și nu mai era loc, spune, să intre în casă, pentru că era arhiplin. Și atunci le-au venit lor o idee, spune cuvântul Lui Dumnezeu, că au desfăcut acoperișul și l-au coborât pe omul acela
în prezența Domnului Iisus Hristos, iar acel om a fost vindecat. Îmi place așa de mult că acel om care era condamnat de mulți ani să stea, poate nu avea condițiile care le avem noi astăzi, nu beneficia de anumite terapii care pot să spună că să-și revină, nu deținea condiții minime. Poate pe o pânză prinsă între doi pari de 1 metru pe 2 metri și acolo își petrecea viața lui, nu mai avea sănătate, nu mai avea lucruri de care să se bucure, probabil că nici vise în mintea lui nu mai avea și și-a luat speranța și s-a gândit că așa se va termina viața lui. Dar omul acesta avea ceva de preț, avea 4 prieteni care atunci când au prins cea mai frumoasă circumstanță a vieții lor, atunci când au auzit că Domnul Iisus este în casă, spune că l-au luat pe acel om și l-au adus la Iisus. Oamenii aceștia au trecut peste orice lucru de normalitate, dacă pot să spun așa. Poate niște oameni normali ar fi așteptat ca Domnul Iisus să termine predica. Dar oamenii aceștia au zis, nu, este momentul potrivit. Omul acesta este prietenul meu, indiferent că este bolnav. Pentru că de multe ori noi suntem tentați să ne alegem prieteni în funcție de interesele noastre, în funcție de statutul nostru, să căutăm poate tinerii să-și caute tineri, adulții să-și caute adulți, frații mai în vârstă să-și caute frați mai în vârstă, sau poate în funcție de alte lucruri. Oamenii aceștia și l-au iubit pe prietenii lor, indiferent de situația în care era. Ori biserica este locul în care trebuie să ne iubim unii pe alții, indiferent de situație. Indiferent că unul trece prin vale sau unul sus pe stâncă. Noi împreună trebuie să fim una și să păstrăm ceea ce Dumnezeu a lăsat în biserică, unirea pe care o lasă Duhul Sfânt. Oamenii aceștia, mă gândesc la ei. Au început să spargă acoperișul, gândiți-vă că nu era un acoperiș cu placă de beton sau ceva să lucreze foarte mult. Erau destul de simple, niște rogojini care erau împlătite cu tot felul de trestie sau cu paie. Dar mă gândesc la deranjul care l-au făcut la acel om cui era casa. Mă gândesc la faptul că oamenii care erau înăuntru au trebuit să suporte mizeria care a căzut de sus. Mă gândesc la faptul că au întrerupt predica Domnului Iisus. De ce? Pentru că oamenii aceștia l-au iubit pe acel olog. Îmi doresc într-o vreme ca aceasta să începem și așa cum ne vorbea și Dumnezeu prin glas profetic, să avem inima plină de dragostea pe care a avut-o Dumnezeu pentru noi. Oare cum vom putea să iubim pe oamenii din biserică dacă inima noastră nu e plină de dragoste? Dar mă gândesc că ar trebui să ne uităm la Domnul Iisus Hristos atunci când vrem să ne gândim la frații noștri. Cu ce dragoste ne-a iubit Domnul Iisus pe noi. Se cânta mai devreme și spunea că ai lăsat cerul tău, ai lăsat slava ta și ai venit jos pe pământ pentru mine și mi-ai arătat cea mai mare dragoste. Ori atunci când mă gândesc la Biserica lui Hristos, eu trebuie să arăt această dragoste pe care Dumnezeu a lăsat-o în mine. Dacă vreau să am relații adevărate, relații bune, relații care mă ajută din punct de vedere spiritual, pentru că ne uităm la acești oameni și ce s-a întâmplat. Atunci când l-au dus pe Domnul Iisus, de obicei Domnul Iisus când vindeca pe cineva spunea: mare ți este credința, ți-am văzut credința, am văzut că ți-ai dorit, sau atunci când a venit acel tată cu fiul și a spus: Doamne, mărește-mi credința. Domnul Iisus se uită la acest olog și după aia își întoarce privirea spre cei 4, spre acoperiș. Spune că am văzut credința acestor oameni. Domnul Iisus poate de multe ori când trec eu prin necaz și poate credința mie scăzută datorită necazului, datorită încercării, atunci am nevoie de frații mei care plini de credință să vină să mă aducă înaintea lui Dumnezeu. Atunci când se afișează lista de rugăciune care apare acolo sau aici pe ecran, ar trebui să ne gândim că sunt frații mei. Ar trebui să mă gândesc că nu este altcineva acolo decât fratele meu cu care îmi doresc să moștenesc cerul. Nu este altceva decât fratele meu sau sora mea care trece prin încercare, eu am datoria să-l țin pe brațele de rugăciune. Oamenii aceștia l-au cărat pe doi pari, să zic așa, o rogojină. Oamenii aceștia l-au cărat o distanță mare și nu i-a interesat. Au știut un lucru, vor ca prietenul lor să fie vindecat. Și a plecat acolo. A plecat, ceea ce m-a surprins, poate într-un mod mai interesant, spune că Domnul Iisus Hristos i-a spus: iertate-ți sunt păcatele. Și m-am gândit, cu ce-a putut păcătui omul acesta? Că era un log. Ce-a putut să aibă omul acesta? Îmi place că prietenii lui nu l-au judecat. Nu i-au spus: de-aia ești acolo pentru că ai făcut cutare, de-aia ești pentru că sigur nu te-ai pocăit destul. Ar vrea atunci când cineva trece prin încercare, mintea noastră să fie doar la dorința de a-L vindeca Dumnezeu. Doar la dorința de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Și chiar dacă Dumnezeu de multe ori îngăduie ca din încercări viața noastră să se termine pe acest pământ, dorința noastră cea mai importantă este să fie vindecare spirituală. Vindecare prin plecarea omului la cer.
să fie mântuiți, să moștenească cerul. Zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Ne uităm în Cuvântul Lui Dumnezeu și vedem biserica primară la care de multe ori facem referire și spunem că vrem ca și biserica noastră să fie o biserică ca și biserica din Faptele Apostolilor. Ne dorim să fie așa. Vă doriți? Da, dar de multe ori ne dorim să avem biserica primară, dar cu condițiile și confortul secolului 21. Ne dorim să avem o comunitate cum este biserica primară, dar după un orar al secolului 21. Din păcate suntem atât de prinși într-o vreme ca aceasta, alergăm și poate ne dorim să ne întâlnim cu unul cu altul și spunem să văd când pot să-mi fac timp ca să mă pot întâlni cu tine. Ori, dragii mei, niciodată nu vom putea crea relații adevărate la repezială. Niciodată nu vom putea plânge cu cei ce plâng la repezială. Niciodată nu vom putea să ne bucurăm cu cei ce se bucură la repezială. Niciodată nu vom putea să ajutăm, să încurajăm pe cineva la repezială. De aceea îmi rog ca Dumnezeu să pună în inima noastră dorința de a-i prețui pe frații noștri din biserică. Vom da dovadă de maturitate atunci când vom avea relații bune între noi. Și zic ca Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Speranța. Pentru că la baza unei comunități mature întotdeauna stă smerenia și îngăduința din privința lui Dumnezeu și dragostea pe care Dumnezeu a pus-o în inima noastră. Nici de cum perfecțiunea. Pentru că mă uit la mine și mi-e rușine de mine de multe ori. Și mă pun pe genunchi și zic, Doamne, iartă-mă, vreau să fiu după voia Ta, vreau să se vadă în mine chipul Tău, dar am greșeli. Haideți să începem să-i apreciem pe frații din biserică, să-i considerăm frații noștri, cei dragi cu care vom moșteni cerul. Amin. Un alt lucru care caracterizează unitatea bisericii este faptul că trebuie să avem compasiune și să-i acceptăm pe frații din biserică. Am spus mai devreme că toți suntem cu greșeli și cu defecte. Un alt tablou pe care Biblia ne-l spune este femeia care a fost prinsă în adulter și a fost adusă înaintea Domnului Iisus Hristos și a fost pregătită să fie ucisă. Spune Cuvântul Lui Dumnezeu că au venit acolo, aveau pietre în mână și Domnul Iisus se uită spre ei și zice, n-am decât o singură dorință, să arunce cu piatra cel care nu are niciun păcat. Spune Cuvântul Lui Dumnezeu că Domnul Iisus a plecat jos și a început să scrie nisip. Nu știu ce scria, Biblia nu ne spune și poate e bine că nu ne-a spus ce a scris. Unii spun că au scris cele 10 porunci, unii spun că scria păcatele oamenilor care au adus înaintea lui. Îmi doresc să cred, pentru mine personal, îmi place să cred că acolo a scris, aici intervine harul lui Dumnezeu. Femeia aceasta era vrednică, conform legii trebuia să fie omorâtă. Conform legii vechi testamentale, femeia aceasta trebuia scoasă afară din cetate și omorâtă pentru că a încălcat legea poporului Israel. Dar Domnul Iisus Hristos tocmai pentru aceasta a venit, să aducă iertare. Vreau să spun la început, atunci când vorbesc despre acceptare în comunitatea lui Dumnezeu, nu vorbesc despre tolerarea păcatului. Nu vorbesc despre îngăduința față de oameni care păcătuiesc într-un mod repetat. Mă refer la faptul de a ne accepta că suntem diferiți și să arătăm dragoste unii față de alții. Datorită faptului că nu avem dragoste, fac referire din nou la ceea ce ne-a vorbit Dumnezeu, de multe ori ne facem nouă rău și apoi facem rău comunității lui Dumnezeu. Îmi doresc ca Dumnezeu să pună în inima noastră dragostea aceasta, să avem compasiune pentru frații noștri. Atunci când trec prin încercare, să putem să mergem și cu dragoste și cu blândețe, să le putem să-i îndreptăm pe oameni. Bineînțeles că este o conducere spirituală a bisericii care trebuie și face lucrul acesta. Atunci când sunt oameni care poate cad într-o anumită greșeală, într-un anumit păcat și persistă în el, biserica și conducerea spirituală a bisericii cu blândețe și cu înțelepciune încearcă să-l ridice pe om, ca toți împreună să mergem înainte spre ținta pe care o avem, întâlnirea cu Domnul Iisus. Dar aș vrea să înțelegem că nu trebuie să fim dintre aceia care să fim cu pietrele în mâini pregătite. Oamenii aceștia spune că au prins-o pe femeie, ceea ce mă face să mă gândesc că oamenii aceștia o urmăreau pe acea femeie. Știau că acea femeie are o problemă de moralitate, știa că a început să greșească în viața ei, dar nu s-au dus să o corecteze, s-au dus să o urmărească și atunci când au prins-o în flagrant, au adus-o Domnului Iisus și erau deja cu pietre în mâini pregătiți să o omoare. Biserica matură din punct de vedere spiritual este biserica în care oamenii nu au pietre în mâini. Pentru că de prea de multe ori umblăm cu pietre în mâini și poate avem invidie și poate bârfa și poate bănuielile rele și poate răutatea și invidia. Sunt pietrele care le avem la noi și abia așteptăm să le aruncăm în cineva. Niciodată nu vom reuși să fim o biserică unită dacă umblăm cu pietre în mâini. Nu știu care sunt pietrele care umblați dumneavoastră sau poate cu care umblu eu, dar mă uit înspre mine și îmi doresc ca mâinile mele mai degrabă să fie unite în rugăciune pentru cineva care a căzut.
Mai degrabă să fie ridicate spre cer și să zic, Doamne, ai milă de cutare și de cutare, pentru că la rândul meu eu am nevoie ca să fiu susținut în rugăciune. Pentru că altfel, firea aceasta pământească, carnea aceasta, în fiecare zi își cere tributul. Dar noi îl avem pe Duhul Sfânt care este în noi și este mai tare decât Duhul lumii acesteia. Și așa vom reuși. Dar sunt momente care trebuie să ne susținem unii pe alții în rugăciune. Trebuie să avem acceptare și compasiune față de frații noștri. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Am spus, dragii mei, că dragostea și acceptarea, compasiunea, nu este tot una cu tolerarea păcatului. Atunci când vedeți pe cineva că greșește, cu dragoste, mergeți și spuneți-i că nu face bine. Asta nu face altceva să arate decât că aveți dragoste pentru el. Că vă pasă de sufletul lui și doriți, așa cum am spus și mă voi repeta în dimineața aceasta, vrem ca toți împreună să moștenim cerul. Amin. Un alt lucru care caracterizează unitatea bisericii mature din punct de vedere spiritual este iertarea. Dumnezeu l-a creat pe om, am spus la început, cu dorința de a avea relații cu el. Din păcate vedem că imediat după creație, omul a fost înșelat de șarpe, a fost înșelat de Satan, iar apoi a rătăcit prin lumea aceasta și pe lângă chipul și asemănarea pe care Dumnezeu le-a lăsat în viața noastră, perfect, omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Omul, mânat, pot să zic așa, de diavolul, a mai adus ceva din caracterul celui rău, răzbunarea. Vedem încă din Genesa, din capitolul 4, dacă ne uităm, vedem la un moment dat că era un om care, datorită unei răni, datorită unei vânătăi, spune că Lameh a zis nevestelor sale, Ada și Țila, ascultați glasul meu. Nevestele lui Lameh, ascultați glasul meu. Am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătăile mele. Răzbunare. Dar ne uităm în Noul Testament și vedem Domnul Iisus vorbește cu Petru în Matei, capitolul 18, cu versetul 21, spune, atunci Petru s-a apropiat de el și i-a zis, Doamne, de câte ori să iert pe fratele meu? De 7 ori? Pentru că legea nu spunea de câte ori și Petru a crezut că a venit și îl va impresiona pe Domnul Iisus. Spune, eu sunt gata să iert de 7 ori, de așa de multe ori pe un om în fiecare zi, de 7 ori și Domnul Iisus vine și spune, nu, de 70 de ori, câte 7. Mi-aduc aminte atunci când eram copil mic și mama mea mi-a spus că trebuie să iert de 70 de ori câte 7, după un simplu calcul matematic, am văzut că trebuie să iert de 490 de ori, ținând cont că poate 6 ore dormim pe zi, rămân 18 ore, am calculat cât înseamnă 490 împărțit la 18, trebuie să iertăm de aproape o dată la fiecare 3 minute în fiecare zi. O dată la 3 minute trebuie să iertăm pe cineva. Dar oare ne greșește cineva o dată la 3 minute? Niciodată. Și atunci mă gândesc, dar oare de ce trebuie să iertăm de așa de multe ori? Și n-am înțeles când mi-a spus mama mea că trebuie să iert de 490 de ori. Dar m-am dus din nou în Genesa, în capitolul 4 și vedem de ce Domnul Iisus spune lucrul acesta. Lameh continuă și spune, Cain va fi răzbunat de 7 ori, iar Lameh de 70 de ori câte 7. Întoarce Domnul Iisus Hristos această situație și în loc de răzbunare de 70 de ori câte 7, Domnul Iisus Hristos vine și spune, trebuie să iertați pe fiecare de 70 de ori câte 7. Caracteristica unei biserici unite este iertarea. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute, așa cum l-a învățat Domnul Iisus pe Petru, ne învăța și pe noi în dimineața aceasta. Trebuie să fim gata să iertăm. Avem această pildă a robului nemilostiv, căruia Dumnezeu i-a iertat enorm de mult, ceea ce nu se putea contabiliza. Și când a plecat de acolo din prezența lui Dumnezeu, știți ce s-a întâmplat? El n-a fost în stare să ierte pentru nimic, pentru puțin. Știți cum se încheie această pildă? Tot așa vă va face și Tatăl meu cel Ceresc, dacă fiecare dintre voi nu va ierta din toată inima pe fratele său. Și mi-am notat aici, noi trebuie să iertăm, dar ce iertarea? Iertarea e atunci când renunțăm la dreptul nostru de a răspunde fratelui când ne-a supărat. Renunțăm la dreptul de a ne răzbuna, renunțăm la dreptul de a-i răspunde, pentru că noi, în momentul în care ni s-a greșit, suntem tentați să întoarcem înapoi și omul acela să simtă ceea ce am simțit eu. Dar atunci când iert, eu renunț la acest lucru. Atunci când iert, eu uit lucrul acesta. Nu mai mă uit la rana mea, ci mă uit la omul acela și spun și el e un om cu aceleași greșeli ca și mine. Și el are valoare în ochii lui Dumnezeu și el e fratele meu. Atunci când iert, uit ceea ce s-a întâmplat și ba mai mult, dincolo de faptul că renunț la dreptul de a mă răzbuna, dincolo de faptul că mă uit la omul acela cu dragoste și cu compasiune,
încep să-i doresc binele. Atunci când ierți pe cineva cu adevărat, încep să te rogi pentru el și îi dorești binele. Îți dorești ca și el să fie bucuros și să-i meargă bine. Atunci când poți să faci lucrul acesta și ajungi să te rogi pentru binele celui care ți-a greșit, vreau să spun că în inima ta cu siguranță a lucrat Dumnezeu. Pentru că a ierta nu înseamnă că de multe ori spunem chestia aia, am iertat, dar nu l-am uitat. Aia nu înseamnă iertare. Îl ține minte. Nu înseamnă să ierți atunci când spui te-am iertat, dar prin tot ceea ce faci, prin comportamentul tău, prin mimica ta, îi dai de înțeles că încă te-o supăra ceea ce ți-a făcut. Îmi doresc să iertăm așa cum ne-a iertat Hristos, pentru că niciodată nu pot să înțeleg un om care se bucură de harul reconcilierii relației lui cu Dumnezeu, un om care se bucură de iertarea pe care Dumnezeu i-a dat-o, nu poate să ierte pe altul. Pentru că îl iubim pe Dumnezeu exact așa cum iubim pe frații noștri. Măsura iubirii noastre pentru Dumnezeu se vede în măsura iubirii în relațiile care le avem noi unii cu alții. Îmi doresc ca Dumnezeu să pună în inima noastră această dorință de a ierta. Pentru că dacă nu iertăm, dragii mei, inima noastră se va umple de amărăciune și de resentiment. Dacă nu iertăm, inima noastră va fi părăsită de bucurie și de dragostea lui Dumnezeu. Dacă inima noastră nu este iertare și nu iertăm, vom deveni niște oameni care nu vom mai avea încredere în nimeni. Nu vom mai avea relații, ba mai mult vom deveni niște oameni ostili. Ne vom feri de ceilalți. Îmi doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Speranța cu oameni care să știu să ierte. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Vreau să mă apropii de încheiere pentru că timpul deja trece. Comunitatea matură din punct de vedere spiritual este comunitatea care își dorește cerul. Este comunitatea care își dorește prezența lui Dumnezeu în fiecare zi. Comunitatea spirituală din punct de vedere al lui Dumnezeu este biserica care știe să creeze relații bune, relații sănătoase. Știe să-și arate dragostea față de ceilalți. Știe să strângă rândurile atunci când trebuie să strângă rândurile. Mă uit din nou și fac referire la biserica primară, spune că erau împreună, erau nelipsiți de la templu, luau masa împreună, se rugau împreună, se închinau împreună. Nici nu-i de mirare că au ajuns atât de apropiați, pentru că făceau totul împreună. Îmi doresc ca întotdeauna, atunci când situația ne va permite, pentru că așa sunt regulile și așa e situația de acum, dar biserica și din punct de vedere al Duhului, să dăm dovadă de unitate, să putem să ne unim atunci când este nevoie. Și nu doar când sunt probleme, ci și la vremuri de bucurie, și la vremuri de tristețe, și în vremuri de prosperitate, dar și în vremuri de încercare. Biserica Speranță să fie o biserică una, prin prezența Duhului Sfânt. Atunci când vom înțelege lucrul acesta, vom avea o biserică, cum este relatată în Faptele Apostolilor, biserica primară. Comunitatea matură din punct de vedere spiritual este aceea care își dorește veșnicia, nu doar pentru el, nu doar pentru familia lui, ci pentru toți cei dragi și pentru toți oamenii cu care Dumnezeu i-a pus în jurul nostru, cu care avem contact. Pentru că dragostea lui Dumnezeu, care este noi, ne face nimic altceva decât să iubim pe oamenii de lângă noi. Și lucrul acesta ne va îndemna spre poate a treia viziune care am avut-o, spre evangelizare, spre a ne dori ca toți să fie și să moștenească cerul împreună cu noi. Biserica matură din punct de vedere spiritual dă dovadă de unitate atunci când are relații sănătoase, dă dovadă de unitate atunci când există compasiune și acceptare în ciuda diferențelor și în ciuda greșelilor noastre. Și o spun din nou, asta nu înseamnă tolerarea păcatului, ci înseamnă acceptare în harul lui Hristos. Biserica matură din punct de vedere spiritual dă dovadă de unitate atunci când știe să ierte. Pentru că și eu și dumneavoastră sunt momente în care greșim. Dar trebuie să știm să venim să ne cerem iertare și să înțelegem cât de mult ne-a iertat nouă Hristos. Așa de frumos spune în rugăciunea Tatăl nostru: și ne iartă nouă greșelile noastre, știți cum? Precum și noi iertăm greșiților noștri. Poate e o întâmplare hazlie, dar îmi spune atât de multe lucruri. Spune că la un moment dat era o familie care stătea în jurul mesei și așteptau să mănânce și cel mai mic din casă a spus: tată, vreau să mă rog eu astăzi. Vreau să spun eu Tatăl nostru. Și a început și s-a rugat și a spus: pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, precum și noi iertăm greșiților noștri. Iar tatălui l-a prins de mână și a spus: să nu ne dea Domnul pâinea după cum iertăm, că am murit de foame. Ar vrea ca iertarea să facă parte din viața noastră, să știm să iertăm. La fel și atunci când greșim, să știm să ne cerem iertare. Iar Biserica Speranță, așa cum am spus, spun din nou la încheiere, să fie o biserică matură din punct de vedere spiritual. O biserică care să aibă relații sănătoase, o biserică în care să existe acceptare și compasiune și o biserică în care să existe iertare. Pentru că Domnul Iisus Hristos a dat dovadă de iertarea supremă față de noi. Amin.
Vine o zi când de aici vom pleca sus la Isus, în patria sa. Duhul Sfânt e ce în noi a locuit, sus la cer, la Dumnezeu ne va răpi. Vine o zi când de aici vom pleca sus la Isus, în patria sa. Duhul Sfânt ce în noi a locuit, sus la cer, la Dumnezeu ne va răpi. Vom cânta fericiți, vom privi cu toți uimiți splendoarea ce Iisus ne-a pregătit. Când la El vom sosi, chindure nu vor mai fi și vom fi pe deplin fericiți. Te-ai gândit, drag prieten, acum ce vei face la capăt de drum? Vei putea ca să vii cu noi sus, să te bucuri cu aleșii lui Iisus. Vom cânta fericiți, vom privi cu toți uimiți splendoarea ce Iisus ne-a pregătit. Când la El vom sosi, chindure nu vor mai fi și vom fi pe deplin fericiți. Deci te îndemn cu dragoste acum, nu uita că Dumnezeu încă e bun. Mâine poate va fi judecător, să-L privești azi pe Iisus ca Salvator. Vom cânta fericiți, vom privi cu toți uimiți splendoarea ce Iisus ne-a pregătit. Când la El vom sosi, chindure nu vor mai fi și vom fi pe deplin fericiți. Vom cânta fericiți, vom privi cu toți uimiți splendoarea ce Iisus ne-a pregătit. Când la El vom sosi, chindure nu vor mai fi și vom fi pe deplin fericiți. Și vom cânta fericiți, vom privi cu toți uimiți splendoarea ce Iisus ne-a pregătit. Când la El vom sosi, chindure nu vor mai fi și vom fi pe deplin fericiți. Și Domnul să primească cântarea care am adus-o înaintea lui Dumnezeu. Îi mulțumim Domnului pentru timpul de părtășie din această zi, mulțumim pentru mesajul din această zi. Și mă gândeam când fratele Abel spunea despre Domnul Iisus că a început să scrie pe nisip. Mă gândeam că el înainte le spunea celorlalți care nu aveți niciun păcat să dați primul cu piatra. Mă gândeam că poate Domnul Iisus Hristos le-a dat ocazia fiecare să se gândească. Un moment de reculegere, să se reculeagă. Hai să mă gândesc eu în dreptul meu. Oare eu nu am păcat? Oare eu nu am păcat? Oare eu nu am păcat? Și cred că toți, după cum vedem rezultatul, toți au plecat. În această dimineață avem și noi ocazia să stăm înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, să spunem, Doamne, iartă-ne! Pentru că de multe ori am stat și noi cu piatra în mână și am fost gata să dăm cu piatra. Dar Tu ne-ai învățat în această dimineață să aruncăm piatra jos. Pentru că fiecare avea greșelile noastre. Zic Dumnezeu să ne binecuvinteze cu putere de a ierta. Amin. Frați și surori, cu toți împreună să venim într-o rugăciune și să rugăm pe Domnul să ne ierte, așa cum am spus, și apoi să mulțumim Domnului pentru timpul de părtășie. Amin. Doamne, Te binecuvântăm.
Amin. Amin. Vă invit să ocupați locurile doar pentru câteva momente. Timpul de părtășie a luat sfârșit în această dimineață, la această slujbă. Mulțumim Domnului pentru harul Său. Îl mulțumim că a fost de partea noastră și îl binecuvântăm pe El. Următoarea întâlnire o avem așa după cum știm rânduiala. Îi rog pe cei de la media să pună tabelul și fiecare în ordine alfabetică, așa după cum se știe, ne vom întâlni din nou la casa lui Dumnezeu și zic că Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pentru săptămâna în curs, pentru sâmbătă, candidații de botez, să nu uite, de la orele 17 vor veni din nou la casa lui Dumnezeu ca să stea la această perioadă de cateheză. Dumnezeu să-i binecuvinteze și pe ei. Amin. Vă doresc tuturor o duminică binecuvântată și harul Domnului Iisus Hristos să fie cu noi cu toți. Amin. Fiți binecuvântați de Domnul Iisus. Amin.